Iulia, bine v-am regăsit la un nou story time. Nu uitați să vă abonați și urmăriți în continuare dacă vă interesează. Să începem. Deci eram clasa a 7-a, nu, a 6-a, spre sfârșit, gen terminam a 6-a, trebuia să intrăm în vacanța de vară. Și o prietenă, mă rog, o tipă căreia i-am dat markerul, iar apoi n-am mai vrut să mi-l dea și apoi am aflat că de fapt s-a dezvirginat cu el și nu el a mai cerut înapoi în viața mea. O tipă m-a rugat să vin cu ea până la baie și am zis ok, ce-am de pierdut. Acolo am intrat în baie, ea a stins toate luminile, a închis ușa după noi și gen am atras după ea în cabina de WC-ul, unde a scos telefonul și pe atunci nu era blitz la telefon și cu ecranul mi-a arătat pe vene, era toată tăiată, dar nu era tăiată, era zgâriată, gen fata aia a luat cuțitul și efectiv s-a apăsat așa pe mâini. Și mi-a zis, uite ce mi-am făcut. Eu, oripilată, i-am zis, bă, frate, ai nebunit, e sănătoasă la cap, ce dracu faci, ce-ai pățit, ești nebună? Că nu știu ce, bla bla bla, că nu e ceea ce pare. Fac eu, cum dracu nu e ceea ce pare? Te-ai tăiat pe vene, fără niciun motiv. Exceptând faptul că aseară stăteam pe video call pe Yahoo Messenger, iar tu beai spirit. Ok. Ea pe cealaltă mână își dă mâneca în jos și mi-arată la fel aceleași zgârieturi, fiindcă nu erau tăieturi, nu erau cu sânge, erau mai mult niște cicatrici în piele, ca atunci când te zgârie pisica, dar de fapt nu te zgârie prea adânc, știți la ce mă refer. Și fata își făcuse niște simboluri, frate. Și îmi zice că alea sunt simboluri sataniste și bla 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 și mă roagă gen îmi arată așa că să-i fac o poză la mână. Zic, ok frate, îți fac poză la mână, dacă asta vrei. Băi, și aveam prostul obicei ca în fiecare zi făceam sute de poze la școală și le puneam pe toate într-un album. Fără să le selectez, fără nimic. Deci erau poze cu mine în toate ipostazele, frate. Deci nu, chiar mi-e milă de cine m-a cunoscut pe vremea aceea. Și am pus eu un album care se numea Poze Tâmpite, în care am pus pozele din ziua respectivă, dar erau și tăieturile ei. Și a doua zi vine o altă colegă, prietenă cu noi, și ne spune că, uite frate, am văzut nu știu ce poză aia, mi-am dat seama că ești tu către tipa respectivă și uite, mi-am făcut și eu. Și arată și aia că s-a tăiat pe mâini. Zic, mamă frate, bă, mâncava-și sufletul vostru, ce probleme aveți la cap, fraților, aveți 12 ani, calmați-vă, gen, de ce faceți asta? Adică dacă o faceți pentru atenție, măcar arătați la toată lumea, dar așa arătați între voi, uite frate, suntem o Tokyo Hotel, puii mei. Apoi, a treia zi primesc un mesaj de la mama colegei care s-a tăiat, pentru că prima colegă s-a tăiat, în care îmi spune că cum îmi permit să fac așa ceva, că sunt o satanistă, că fac parte dintr-un cult satanist, că știi ce înseamnă acele simboluri, Iulia? Frate, și nu i-am răspuns, gen, era un mesaj, era pe Yahoo Messenger un mesaj de ăsta de la mama unei colege, de ce pana mea să răspund, știi? Frate, începe femeia să-mi posteze pe wall și să pună poze cu mine în care îmi dă tag, în care zice, haideți să o ajutăm pe Iulia, Iulia nu trebuie să se sinucidă, Iulia nu știu ce, Iulia bla bla bla, și îi scriu pe astea, bă frate, a nebunit, mă, dar ce treabă am eu în toate astea? Adică da, am treabă, că am fost proastă și am pus poza aia, dracu, sunt un copil prost, dar de ce îmi scrie mie, că eu îi arăt mâinile și în momentul ăsta eu nu fac ceea ce faceți voi. A, că lasă, că nu contează, gen, frate, toate se comportau, dacă vă uitați la mondenii când erați mici, ca aia, frate, e Monel și iubita lui cu vreau să te cojesc ca pe un cartof. Deci exact așa, avea un comportament ăsta de vorbeau să cădat și foarte enervant și erau foarte ciudate, frate, gen, te speriai de ele când le vedeai. Și să spunem că așa am rupt eu două prietenii în școala generală, crezându-se că eu sunt aia satanistă. Sper că v-a plăcut, nu uitați să vă abonați dacă doriți să mai vedeți videouri de genul. Eu sunt Iulia și vă pup și ne vedem data viitoare. Pa!